De fapt, nu cred că a fost o decizie, a fost o asumare a fie parte a unei echipe, o echipă cu care muncesc alături de mulți ani, probabil de vreo 5 ani, de când președinta actuală, Maia Sandu, ne-a inspirat pe mulți din diaspora să credem în viitorul și speranța Republicii Moldova. Atunci m-am implicat în mai multe echipe, în cluburi de discuție, la fel ca mulți colegi din diaspora, și a fost o mare onoare pentru mine să fiu nominalizat pe lista Partidului Acțiune și Solidaritate. Respectiv, nu am avut așteptări să ajung deputat, dar dacă mi s-a oferit această oportunitate, sper să contribui la rezolvarea multor probleme din domeniul din care fac parte, domeniul muzicii și artei. De fapt, priorități sunt mult mai multe. Pot să mă opresc la cele mai importante. Respectiv, domeniul culturii a fost într-un fel subestimat de foarte mulți ani. Și aceste lucruri le simt de mic copil, când am studiat în sistemul educațional al Republicii Moldova. Desigur, cele mai mari angajamente pe care le am eu, din punct de vedere etic, moral, dar și acum în calitate de deputat, țin de domeniile următoare. Deci, în primul rând, aș vrea să particip, și acum sunt în elaborarea acestor politici, la politicile de crearea unui curriculum special pentru educația de învățământ artistic. Cred că trebuie să revenim la practicile bune din trecut, când învățământul artistic avea un domeniu absolut separat, controlat și ghidat de comunitatea artistică, care respectiv elabora și curriculumul și baza învățământului. Asta ar fi prioritatea numărul 1. Prioritatea numărul 2 ține de modificarea completă a sistemului de salarizare în acest domeniu. De fapt, anumite prevederi au fost incluse în bugetul pentru anul 2022, dar sunt niște sunt prim pași care duc la ameliorarea nivelului de viață al muzicienilor și a oamenilor de artă. Sunt foarte multe condiții foarte speciale în care activează muzicienii, artiștii de balet, artiștii de operă, actorii. Deci aceste condiții trebuie evaluate la valoarea lor justă și creat un sistem echitabil pentru această categorie de oameni, care de fapt nu sunt foarte mulți oameni, respectiv repercusiunile la buget nu vor fi atât de majore, dar este foarte important ca fața noastră, Republica Moldova, cultura să fie reprezentată pe măsură și să fie apreciată. O altă prioritate ține de ajustarea sistemului de instrumente muzicale care este în țară, deci este o situație deplorabilă. Aici putem include legăturile noastre transfrontaliere, finanțarea externă, respectiv anumite modificări la legea, la legea care susține aceste proiecte de investiții, la legile care țin de finanțe și de investiții. Probabil ar fi vorba de legea endowmentului care nu există la moment. Deci sunt foarte multe chestii care trebuie ajustate la legislația țărilor moderne, precum este în Statele Unite, în Uniunea Europeană. Anumite practici și din Federația Rusă am putea prelua. Cred că este o poziție generală în Partidul Acțiune și Solidaritate. Eu cred că nu va exista indulgență la asemenea capitol, fiindcă partidul nu este, o gașcă de oameni care s-au adunat pe interese personale, dar este o idee, este un simbol. Și deci nu contează persoana, contează această idee și acest simbol. Eu cred că mulți dintre noi s-ar simți trădați, dar partidul nu avea de a pierde dacă s-ar curăța de eventuale cazuri de lipsă de integritate. Cred că nu este cazul, dar iarăși, cum spunea și președinta Maia Sandu, nu poți băga mâna în foc pentru nimeni, respectiv aceste situații, dacă ele vor fi, eu cred că nu va fi o problemă de a avea o reacție cuvenită. Fiind din domeniul culturii și a muzicii, deci cadrul muncii este un pic diferit de un cadru normal acceptat în societate sau mai puțin, mai mult obișnuit.
Deci primul lucru pe care l-am făcut probabil au fost lecțiile private de muzică. După asta, fiind în facultate, am studiat pe Sihotari, am studiat la Moscova, am activat în diferite organizații care au atribuții față de domeniul muzical, dar era un fel de job part-time, deci nu cred că este foarte relevant. Primul loc oficial am fost șeful oficiului pentru festivaluri, concursuri și evenimente speciale la Conservatorul de Stat de Moscova. Deci acolo am lucrat 7 ani și în aceeași perioadă am activat în calitate de maestru de concert la Catedra Dirijat Simfonic la același conservator. Deci alt lucru nu am avut după asta, deci acum sunt angajat al Parlamentului. Cred că trebuie să întrebăm la cetățeni, deci cetățenii spun clar că este vorba de Uniunea Europeană. Când vorbim, punem întrebarea cum o puneți dumneavoastră, trebuie să înțelegem, vorbim despre un vector de dezvoltare sau vorbim despre relații. Când vorbim despre vectorul de dezvoltare, desigur, modelul Uniunii Europene care ține de transparență, de democrație, de drepturi, este unul practic unicul care poate fi urmat, care este o formulă de succes. Când vorbim despre relații, desigur, trebuie să menținem un cadru de relații extraordinare cu toți partenerii, respectiv avem vecini în est și în vest și este normal să avem relații pragmatice și eficiente. Nu m-aș limita la 3 cărți, dar cred că aș recomanda, deci, eu știu, noua generație, da, să citească literatură universală, să privească la literatura rusă, Dostoevski, Tolstoi, Bulgakov, care sunt scritorii mei preferați, să vadă ceva din literatura engleză, de exemplu Somerset Maugham, sau din literatura americană, Mark Twain și așa mai departe, și literatura franceză. Și, deci, să nu se limiteze la un anumit autor, da, să-și diversifice orizontul. Este apartament care aparține mamei. Eu nu am imobiluri în proprietate, nici nu planific în viitor apropiat. La moment mă aflu în abitație, în perioada imediat următoare intenționez să iau un apartament în chirie, dar la moment nu am găsit o soluție. Probabil sunt într-o situație mai specifică, nu cred că aș putea folosi cuvântul am revenit, dar nici nu pot folosi cuvântul am rămas. Deci sunt într-o permanentă mișcare, respectiv fiind din domeniul muzicii, nu pot să fac un stop pentru arta mea de creație. Continui să activez la Conservatorul de Stat din Moscova, pentru că este o activitate didactică compatibilă cu activitatea de deputat. Este ușor de explicat, sunt o persoană modernă. Noi, generația modernă, am învățat să luăm credite, să trăim în credite, așa cum o face, eu știu, tot publicul din Statele Unite, din Uniunea Europeană. Sunt niște credite care sunt investite în dezvoltare, în, eu știu, în tratament medical, dacă este nevoie, în investiții profesionale, în procurare de instrumente și la fel în binefacere. Și inclusiv am declarat active la bursă, deci active la bursă. Eu cred că aceste lucruri trebuie să fie foarte transparente, lumea să nu se teamă de activele financiare pe care le dispune, dobândite în mod corect. Și dacă lumea ar avea întrebări pe viitor, deci intenționez să mențin o rată de creditare la nivelul actual sau poate chiar să o măresc, pentru că sunt absolut sigur pe, deci pe solvabilitatea și pe profesia pe care o dețin. Deci nu am nicio problemă cu asta, sunt un plătitor extraordinar, adică nu am datorii, restanță la achitarea datoriei, deci mă mândresc cu acest lucru și chiar mă strădui să le explic apropiaților și prietenilor care sunt avantajele creditării, inclusiv a micului business. Eu nu fac business, dar deci prietenii, colegii încerc să le explic aceste lucruri și să aibă o viziune nouă asupra faptului cum funcționează economia.